Black Magic Woman, ai apărut iar, în partea întunecată a camerei, locul de joacă al lui Lovecraft. Tu nu mai ești muză, ești o ființă născută în umbră, din neamul ielelor, creaturi ce trăiesc în turnul cu ceas al unei cetăți medievale. Apar de nicăieri, vânezi oameni singuri, blazați, creezi situații, mereu spontană, semeni emoție pură ce seamănă cu orgasmul. Ești un păianjen, ței și în jurul oamenilor slabi o pânză cu amintiri din care te hrănești. Distrugem într-o clipită, să sufăr ca un adolescent după prima dragoste. Iam totul, inima care e doar un fruct uscat, topește-o în smoala magiei tale secrete. Origini. Într-o zi mă întorc în orașul meu de provincie. Intru ca un gladiator cu experiență în arena mare, salut publicul, tribunele sunt goale, oamenii de azi nu mai cred în mituri. Toți sunt în baruri, ocupați cu bătutul butoanelor de la păcănele. Liceul e luminat de razele apusului, nu de capete strălucitoare. Biblioteca e închisă, paznicul stă acolo să nu spargă vreun nebun geamurile. Nimeni nu mai fură cărți. Cobor în pivnița liceului, în cimitirul ultimilor cavaleri ai Bastiliei, cu migropoasele. Insuportabil de ușor, zbor dincolo de munte, spre o veche cetate germană, în căutarea cărții. Odă lui Pessoa. Am început să mă caut când eram în liceu. Eram prin clasa 11-a. Atunci am început să realizez că nu trăiesc pur și simplu, ci am o misiune. Să mă descoper pe mine, dar nu mi-a zis nimeni că ăsta e cel mai greu lucru. M-am căutat în manuale, m-am căutat în alții. M-am căutat în cursuri de la facultate, în pub-uri din beciuri întunecate, în petreceri la miez de noapte, în lacrimi într-o cameră străină. Am încercat să mă găsesc pe una din băncile din Cismigiu, printre miile de oameni din metroul de la Iancului, într-un cămin pierdut pe undeva prin Cotroceni, în paharul unei fete blonde din Kulturhaus. M-am căutat pe creste de munte, pe o plajă din Neptun, în dialoguri la o cafenea din Piața Mică. M-am căutat în niște versuri de la Anatema, la 3 dimineața pe o bordură, lângă un prieten care se rătăcise în drumul spre sine. M-am căutat în poezie, în bucăți rupte din mine și aruncate pe foaie, puzzle-uri cu piese din amintiri. Am găsit muza într-o seară de iarnă. Ea a fost călăuza. Înmânându-mi o hartă, mi-a spus: singurul loc în care poți să te întâlnești cu tine e aici. O vreme nu am făcut decât să studiez harta și am văzut că locul în care o să-mi găsesc cealaltă jumătate e deșertul. Făuritorii de lumină. Într-o pivniță veche părăsită, la care ajungi pe scara în spirală, găsești școala de alchimie modernă. Mulți se perindă, caută prin tomuri, răscolesc rafturile ca să o găsească, strâng pulberea roșie ce se adună pe cărți, o pun în cana cu apă și o beau, sperând să primească darul. Dar ei vor totul prea repede, cunoașterea rapidă, instantă, ca supa. Mulți se pierd, renunță, ce caută ei nu se vede, nu se învață cu jumătăți de măsură. Totul e în tine, trebuie doar să-l descoperi și vei vedea totul. Camera cu oglinzi care stau față în față, golemii care ies din cărți la simpla chemare a maestrilor, pe cei vechi care făuresc esența tuturor lucrurilor, lumina. Dimineața lui Novaris. Rămășițele nopții pe piele, mirosul acela specific de încăpere veche de țară neaerisită. Visele se învârt în jurul meu ca într-un ritual. Libelule se topesc ușor în background. O nouă zi. Sper să o merit. Esență. Poezia nu e un termen. Poezia nu e doar o sumă de cuvinte dintr-o carte. Poezia e viață. Poezia e esența noastră. Prin vene nu circulă sânge, ci poezia universului. Poezia e în fiecare, în jurul nostru. În autobuzul care duce acasă muncitorii obosiți, dar împăcați. În omul care o ajută pe o mamă să coboare căruciorul din autobuz. În gunoierii care strâng mizeria noastră, în golul marcat în ultimele secunde, în rugina de pe ușa scării de bloc, în pescărușul care tocmai ieșea zborul, în orgasmul chinuit al unei caserițe de la supermarket. Poezia e haosul de zi cu zi,
incertitudinea noastră, imperfecțiunea noastră, fiecare zâmbet sau lacrimă, fatalitatea noastră,